Bună dimineața! Sunt Gabi, nu mai sunt realist, n-am fost realist niciodată. Voi? Ce faceți? V-ați trezit? Ați băut cafea? Mulțumesc, Ștefi, mulțumesc pentru invitație, m-a surprins. Eu o să vorbesc despre suprarealism. E ciudat, nu știu de ce m-a invitat, dar o să încerc să vă provoc și pe voi. De ce? Pentru că m-am gândit cum să vorbesc despre suprarealism astăzi și m-am gândit că cea mai bună metodă de a vorbi despre suprarealism e să vă pun pe voi într-o situație suprarealistă. Așa că, primul joc pe care vi-l propun astăzi, vreau să interacționăm foarte mult, vreau să ne cunoaștem, pentru că de fapt despre asta e suprarealismul și să vă povestesc după aceea viziunea mea suprarealistă asupra vieții, asupra noastră, a tuturor. Da? Și un joc care mi este foarte, foarte drag și pe care l-am folosit în trainingurile de comunicare acum mulți ani. Așa că o să vă rog să fiți foarte, foarte atenți la mine. De fapt, de aici pornește suprarealismul nostru și de aici pornește creativitatea noastră. Toată lumea atentă? Da? Bun. Țineți palmele așa. Și sunteți atenți la mine, da? Eu o să număr până la 3. 1, 2, 3. Voi, la și, o să bateți din palme. Ați înțeles? Toată lumea atentă la mine? Simțiți energia dintre mâini? Da? Bun. 1, 2, 3. Să ridice mâna cine n-a bătut din palme. Bravo. Bun. De fapt, și. Bun. De fapt, de aici pornim totul. Nu o să fac o istorie asupra realismului, pentru că nu despre asta e vorba astăzi. Vă las să citiți în cărți. Dar, vă propun altceva. Suprarealismul, de fapt, a pornit de la o idee simplă. A ieșit din tine, din ceea ce ești, din normalitatea ta și a te duce altundeva. A găsi altceva, a-ți folosi creativitatea altfel. A ieși din ceea ce putem numi o viață noastră. Din ceea ce știm să facem și vrem să facem altfel. Bun. Cea mai interesantă moștenire a suprarealismului o să vi se pară foarte ciudată. Se numește cheia suprarealistă și îi aparține lui Dali, care nu dormea foarte mult, își propunea să nu doarmă foarte mult. Și pentru că astăzi eu am doar 20 de minute, ceea ce înseamnă că am vreo 2400 de cuvinte, doar maxim pe care pot să vi le spun, am rugat-o pe Ștefi ca la sfârșitul celor 20 de minute să scape niște chei jos. De ce? Care e legătura? Legătura e simplă. Dali, ca să nu doarmă foarte mult, ținea o cheie în mâini. Și somnul adânc se întâmplă undeva între 15 și 20 de minute. Povestea asta e preluată de cei care predau cursuri de defensive driving. A făcut cineva un curs de defensive driving vreodată? Conduceți? Șofați? Puteți să comunicați cu mine, puteți să ziceți da, nu și așa mai departe, da? Și au propus asta celor care sunt foarte obosiți, care conduc foarte mult. Dacă ești foarte obosit, te oprești pe drum, ții cheile în mână, te pui frumos pe scaun, te odihnești și cam între 15 și 20 de minute corpul tău amorțește și ăla e momentul în care tu intri în somnul adânc. Atunci mușchii tăi se relaxează, cheile cad, tu te trezești și mai poți să conduci cam 2 ore maxim. Și asta e singura noastră moștenire, cea mai adevărată așa, la ceea ce înseamnă o moștenire directă asupra realismului. Bun. Deci la 20 de minute scap cheile. Bună dimineața! V-ați trezit? Vă obosesc? Bun. Ok. Vedeți ce e înscris în spatele meu. O să vedeți de fapt că e un joc. O să fiu foarte curios cum citiți
propoziția și o să vedeți de ce. Dar la sfârșit. Da? Acum, ca să continuăm discuția, o să vedeți că mai am un joc foarte frumos. Iarăși e folosit, îl refolosesc cumva din cursurile mele de comunicare. Și care vă propune să găsiți voi înși vă cheia înspre a fi altceva. A fi altceva în procesul vostru de creativitate înseamnă a te supune pe tine, a te birui pe tine, a te lua pe tine, a te pune cumva pe scaun și a reuși să te ridici fără ca să te miști, să te privești. Da? Și atunci ce vă propun eu astăzi? E să ne jucăm un pic, să vedem cum putem să scăpăm de noi, ca să putem să ajungem să fim creativi. Vedeți că jocul e foarte, foarte simplu de fapt. Trebuie doar să fiți atenți la mine, da? Timp de 30 de secunde o să ne ridicăm tot, o să vă ridicați și voi în picioare. Și în 30 de secunde vreau să arătați spre un obiect, oricare din sala asta, și să-l numiți altfel. 5 obiecte, da? 5 obiecte. Și să le numiți cu totul și cu totul altfel, cu voce tare, da? Dulap. Ați înțeles? Ați înțeles care e mecanismul? Sigur? Da? Acum renunțați la cele 5 cuvinte pe care deja le aveți în minte. Da? Haideți să învățăm să ne obișnuim creierul, efectiv să ne obișnuim creierul, să nu ne mai spună ce să facem. Este primul pas înspre a fi creativi. Ok? Bun. Ați înțeles care e jocul? Acum la și, da? Acum la și. Toată lumea cu voce tare. Simțiți-vă liberi. Uitați că sunteți aici cu mine. Simțiți-vă liberi, da? Ne îndoim, ne întindem, da? Facem așa din mâini. Facem exerciții. Bun. Pregătiți, da? Deci nu alea care vi-s presetate, da? 30 de secunde aveți. 1, 2, 3 și... Orice... L-ai făcut? Gata! Bun. Acum o să vorbesc foarte încet ca să ne auzim. Da? Bun. Regula e de fapt foarte simplă. Ca să ajungem să fim creativi, trebuie întotdeauna să ieșim din noi înșine. Să vedem lucrurile, dar să nu ne lăsăm creierul să ne spună exact că acel lucru e acel lucru. Să fim creativi, să-i spunem altfel. Puteți să repetați jocul ăsta oricând. Eu, de exemplu, îl repet în mașină. Nu știu, la semafor și mă joc. Mă joc cu mintea mea și mi-am învățat inclusiv fetița să se joace și să arate lucrurile altceva decât ceea ce sunt. Da? Bun. Revin la suprarealism și am două idei pe care vreau să vi le propun azi. Prima dintre ele este că suprarealismul în ziua noastră de azi, în ceea ce trăim astăzi, este altceva. Nu mai este acel curent care s-a născut, nu știu, odată cu Breton. Pe vremea lui Breton, sau gândiți-vă ce ar gândi Breton, de exemplu, părintele suprarealismului, despre lucrurile suprarealiste care se întâmplă astăzi. Voi, Dumnezeule, ce tineri sunteți! Sunteți foarte faini. Sunteți foarte tineri. Bun. Ceea ce e foarte bine. Gândiți-vă, vă pot da niște exemple la care Breton, de exemplu, nici n-ar fi putut visa. Suprarealism.
din ziua de astăzi, să ne gândim și noi la exemple, gândiți-vă și voi, posibilitatea celui de-al treilea gen. Ce ziceți? Guvernul Dăncilă. Trump. O dronă care a trecut limitele propriei noastre galaxii. Gândiți-vă că suntem înconjurați de lucruri suprarealiste văzute din perspectiva lui Breton. Bun. Revenind, vă spun că cel mai mișto suprarealism în ziua de astăzi îi de fapt să-ți recunoști propriul real. Ceea ce e în jurul tău. E ca o reîntoarcere, dacă vreți. În momentul de față suntem înconjurați de suprarealism. Am vrut să pun o poză, dar m-am răzgândit. Poate trebuia să o pun. Am văzut o poză zilele trecute, o prezentare de modă în care bărbații erau mai sexy decât femeile. Sau nu știu. Da, chiar Ștefi a zis ce picioare mișto are tipul. Bun, aia e deja o viziune suprarealistă. În viziunea lui Breton. În ziua de astăzi, cred că suprarealismul nostru e să reușim să stăm în realitatea noastră. Să ne dăm seama de ce e în jurul nostru. Să fim creativi în ceea ce facem azi. Să ne reîntoarcem. Gândiți-vă cât de suprarealist ar fi astăzi pentru domn, de exemplu, să poarte baston, nu știu, cravată, monton și așa mai departe. Ce ziceți? Domnilor, vi se pare suprarealist? Uite acolo un da. Da. Doamnelor, pălării cu paie. Da? Cred că asta e o soluție în momentul de față. Cred că asta este suprarealism. Adică nu mai avem unde să mergem. Ce să mai facem? Trăim într-o lume în care suprarealismul efectiv, din punctul meu de vedere, își pierde esența. A fi altfel, a fi dincolo de tine, a fi supra ta, dincolo, dincoace, mi se pare cel mai greu să fii tu însuți. Și asta e o viziune suprarealistă, zic eu. De ce? Pentru că toată lumea vrea să fie altceva. Ce ziceți? Cine vreți voi să fiți? Ce vreți voi să fiți? Hai, bună dimineața, oameni buni, serios. Ziceți, ce vreți voi să fiți, de fapt? Care e viziunea voastră asupra vieții? Da? Să fie cea mai bună versiune a ta. Dar știi care e cea mai bună versiune a ta? Ok. Cum poți să ajungi la cea mai bună versiune a ta? Provocându-te. Bun. E bun răspunsul. E foarte bun răspunsul. Eu vă spun că am crescut altfel. Sau am fost educat altfel. De obicei, cea mai bună versiune a ta e un motto pe care îl vedem peste tot. Fii cel mai bun, fii cea mai bună versiune. Fraților, nu există așa ceva. Iertați-mă să vă spun. Dar nu există așa ceva. La tine ajungi doar prin celălalt. Doar prin ceilalți. Și de aici noi am pierdut foarte mult din a comunica cu cei de lângă noi. Am pierdut esența comunității. Am pierdut să găsim ceva în omul de lângă noi. Pentru că a fi cea mai bună versiune a ta înseamnă tu să fii cu tine, să muncești pentru tine, să faci pentru tine și numai pentru tine. Pe când răspunsul nu poate să ți-l dea decât altcineva. Cel din fața ta. Pentru că a fi creativ, a avea idei, a fi tu însuți, nu o să poți să ajungi la asta decât dacă altcineva te ajută. E un drum lung. E foarte lung, dar e cel mai bun. Cea mai bună versiune, nu o să știi niciodată care e cea mai bună versiune a ta, decât dacă altcineva îți spune că ești cea mai bună versiune a ta și dacă te ajută. Fără să ceri ajutorul. Dar implicându-te, e ca într-o relație. Mă iubești?
Gândiți-vă la asta. Dacă pui întrebarea cuiva, mă iubești? Deja ai o problemă. Ați înțeles? Dacă îi spui iubitului tău sau iubitei tale, dragul meu, draga mea, mă iubești? Deja ai o problemă în relație. Adică ai nesiguranță. Înțelegeți un debat. Bun. Și atunci, revin la povestea mea, da? Suprarealism, din punctul meu de vedere în ziua de astăzi, este să ne reîntoarcem la realitate. Adică să stabilim norme reale de la care să pornim împreună. Pentru că viziunea cealaltă, dacă ajungi la creativitatea ta, la a fi mai bun, la cea mai bună versiune a ta, tot timpul să ții cont de celălalt. Întotdeauna. Cel mai important om din viața ta nu ești tu. Este celălalt. Întotdeauna este celălalt. Țineți minte asta. Bun. Și acum, va trebui să vă spun câteva lucruri și despre mine, chiar dacă nu mă întrebați. Cum am folosit eu, de exemplu, lucrurile suprarealiste sau viziunea mea asupra realismului pe care tocmai v-am spus-o. Am folosit-o în multe joburi pe care le-am avut și cel mai mișto job din viața mea este că sunt președinte de bloc și că sunt tată de fetiță. Dar cum folosesc, de exemplu, ai provoca pe oameni să citească, de exemplu. O chestie foarte greoaie, credeți-mă. Să provoci pe oameni să citească, să aibă informație, să-și dea seama că informația nu o pot lua decât din cărți, nu de pe net. Iertați-mă, nu acolo informația. Cum să-i provoc pe oameni să dezvolte în carieră, cum să-i provoc să lucreze în echipă, cum să-i provoc să comunice, cum să-i provoc să înțeleagă că nu pot reuși în viață de unii singuri. Niciodată. Dacă îmi dați exemplu de o persoană, una singură pe care o cunoașteți, istoric sau neistoric, care a reușit în viață de unul singur, dau 10 beri. Aveți un exemplu? Trump? Uite. Înțelegeți? Deci nevoia de celălalt este cheia trezirii. A conștientiza pe celălalt de lângă noi este cheia trezirii. Ce să vă zic? Am pus o întrebare, de exemplu, m-a rugat Ștefania, știu că aveți pe badge-uri o întrebare. Care e cel mai frumos lucru din viața voastră? Cât de des vă treziți la 2 noaptea, sau vă trezește nimeni? Da, la 2 noaptea bei, clar. Deci, bei sau dormi. De preferabil să bei la 2 noaptea. Dar, imaginați-vă, faceți un joc de imaginație. Da? La 2 noaptea cineva să pune mâna pe umărul vostru, să vă trezească dintr-o dată așa, știi? Trezește, spune-mi care e cel mai frumos lucru din viața ta. Ar trebui să-l știți. Dar lucrul ăla, să-l urlați. De fapt, ăla e lucru care te ține pe tine în viață. Și lucru pe care de cele mai multe ori nu-l recunoști nici față de tine însuți. Pentru că ți-e teamă de el. Aia e provocarea ta, de fapt. În viața ta e provocarea. Și-s curios ce ați răspuns. Cineva, am văzut afară, tătătăt. Mișto răspuns. Tătătăt. Foarte mișto. Ce ați mai răspuns? Ce lucruri frumoase, cele mai frumoase le aveți în viață? Bună dimineața! Ha? Parașutism. Mișto. Ai făcut? S-o deschis? Altceva. Mai ziceți-mi. Foarte frumos. Da. E sigur? Fiica ta. Ok? Dar lucru tău, personal. Fiica nu e un lucru personal. Al tău. Ăla interior. Știi? Adică gândiți mai mult decât atâta. Gândiți-vă ce vă face pe voi. Ce vă face pe voi să tremurați în anumite momente, să aveți emoții, să aveți sentimente, să
răbuniți uneori și așa, să vă puneți întrebarea, oare de ce fac chestia asta? Sau oare ce m-a dus să fac chestia asta? Știi? Lucru necontrolabil. Pentru că, de fapt, e foarte simplu să scriem, ne gândim la un lucru frumos, foarte comod și îl scriem. Hai să mai vedem. Ce mai aveți? Oh, ce frumos! Foarte frumos! Bate palma pentru asta. Frumos! Foarte frumos. Altceva? Bunătatea. Pe acolo? Poți să zici tare sau încet. Deci oamenii. Oamenii cu care lucrezi, nu toți oamenii. Ok. Altceva? Vă mulțumesc foarte mult. Mai stau un pic. Da? Cheia suprarealistă. Ați văzut ce repede trece timpul? Am vorbit cam 3027 de cuvinte. Timpul trece foarte repede, de asta nu există timp. Doar percepția noastră că trece repede. Dar, revin. Am scris în spate, ca să revin repede, da? Suprarealism. Îi spunea Ștefanie că nu l-a rugat pe omul, știu eu, care să facă o grafică foarte mișto. Am zis, hai să scrijelesc eu așa de mână, nu mă pricep. Deci nu sunt creativ deloc, nu mă pricep la din astea. La desen și așa mai departe. Suprarealism. Sunt curios cum aș citi de fapt fraza, propoziția. Omul care iubește viața este Deadpool. Ați văzut Deadpool filmul? 1, nu 2. 1, da? V-a plăcut? Nu. Haideți mă, mai serios. Nu, da. A fost fain. Bun. Cum aș citi voi de fapt fraza? Omul care iubește viața este Deadpool 1? Așa ați citit? Ha? Sau omul care este ca și Deadpool 1 este un om care iubește viața? Așa, n-ați? Nici chiar așa. Hai să spun de ce am ales chestia asta. De ce m-am jucat cu Deadpool 1? Pentru că e un film care mie îmi place mult. Pe lângă Kant, Critica rațiunii pure și Deadpool 1. De ce am ales Deadpool 1 și, știu eu, n-am ales alți supereroi? Pentru că, de obicei, noi tot timpul ne privim pe noi înșine într-o oglindă și ne imaginăm un supererou. Că-i mama, că-i Iron Man, că-i... Habar n-am. Ziceți voi că nu mă pricep. De ce l-am ales pe Deadpool? Cine? Zi. Dar nu mă imaginez. Dar mi-a plăcut gestul tău. Da. De ce? Pentru că, dacă ați văzut filmul, mi s-a părut foarte ontologic așa. În momentul în care ești pus într-o situație greoaie, orice situație greoaie poate fi rezolvată cu un singur o zis glonț. Așa că un zâmbet, oameni buni. Cu un zâmbet. O fost bună asta. Da. Să nu încercați acasă. Deci, adică poți să-ți reziști ție în orice situație cu un zâmbet. Și de asta mi-a plăcut tipul ăsta de erou. Așa, supraerou, da? Suprarealist, supraerou, suprarealitate, supraimaginație, supra. Pentru că, de fapt, rezolvarea, oricât de tâmpit ești, poți să o rezolvi cu un... Ai crezut că m-ai zice ceva de glonț?